Când stăpânul nu e acasă, de Emil Gârleanu. În odaie, liniște. Liniște și un miros. Pe polița din dreapta, pe o farfurie, stă uitat o bucată de cașcaval. Mirosul de brânză proaspătă a străbătut până în cel mai îngust colțișor al casei. Și din gaura lui, din gaura de după sobă, șoricelul nu-și mai găsește locul. Parcă îl trage cineva de mustață afară, să iasă, să nu iasă. Mai bine să se astâmpere. Să se astâmpere, ușor de zis, dar cașcavalul? Vezi? Asta e asta, cașcavalul. Să închidă ochii. I-a închis. Prostul. Dar ce, cu ochii miroase? Și brânza-i proaspătă. Mai mâncase așa bunătate acum vreun an, dar parcă nu-l momis într-atâta ca aceasta de acum. Să încerce. Face câțiva pași mărunți până în marginea ascunzătorii lui. Măcar să o vadă. Unde-o fi? De unde îl vrăjește? Din ce colț îl poftește cu atâta stăruință la dânsa? Uite-o acolo, pe farfurie. Dacă ar îndrăzni, dar cum? Să meargă mai întâi pe lângă perete până la divan. Așa, bun. Pe urmă pe unde s-o ia? Pe lângă dulap? Nu. Pe după jilțul acela? Nici așa. Atunci? Păi lucrul cel mai bun e să se suie de-a dreptul pe perdea și de acolo să treacă pe marginea lăvicerului din perete până la poliță. Și odată ajuns la cașcaval, lasă, n-are el nevoie să-l învețe alții ce să facă cu dânsul. Dar motanul? La dânsul nu se prea gândise. Și, Doamne, mulți fiori a mai vărât în oase motanul acela. Dar poate nu era în odaie, ha? Nu era. Nu, oricum, să mai aștepte puțin să vadă. Nu se mișcă nimeni, nu-l pândește cineva? Cum să nu-l pândească? Dar de când așteaptă motanul prilejul să puie laba pe bietul șoricuț? Dacă nu mâncase el cașcavalul, căci mirosul cela îi zbârlise și lui mustățile, păi nu-l mâncase tocmai pentru asta? Să-l momească pe lacomul din gaură. Cu botul adulmecând, cu ochii galbeni și lucioși ca sticla, cu mustățile întoarse subțiri și ascuțite ca oasele de pește, stă neclintit după perna de pe divan și așteaptă. L-a zărit. Uite-l. Îi vede mărgelele ochilor. Iese? Iese oare? Da, așa. Încă un pas, încă unul, doi... Așa. Dintr-o săritură a fost cu laba deasupra lui. Bietul șoricuț n-avusese vreme nici să treacă dincolo de sobă. Îl apăsă puțin cu unghiile, apoi repede îl ia între labele de dinainte, îl strânge, de drag ce îi, îl răsucește în aer și îl lasă amețit pe podele. Îl privește gândind. Cașcaval ți-a trebuit, a? Poftim cașcaval. Doamne, ce bună să-mi pară mie după ce te-oi crânțăni. Dar mai întâi să se joace puțin cu dânsul. Îl pune pe picioare, lasă să se dezmeticească, să încerce să fugă și iar vrea să-l prindă în cleștele labelor. Dar ce aude? Un dupăit grăbit pe sală. Vai, e Corbici, câinele, nu-i vreme de pierdut. Din două sărituri, motanul e în ognița sobei, iar șoarecele, mirat că scapă, zăpăcit, cum poate, o șterge în gaura lui. Corbici vine, nebun ca întotdeauna, în mijlocul odăii se oprește, adulmecă lacom mirosul de cașcaval, apoi, zărind motanul, se repede și latră cu înverșunare. Ar sări în ogniță, dar e prea sus. Se sprijină pe labele de dinainte, tremură, cască de neliniștit cei, mârâie și latră. Apoi tace și cu ochii ațintiți la motan așteaptă să se coboare. Numai uneori întoarce capul spre polița de unde brânza parcă la demenește. Și astfel, câtești trei dușmanii, șoarecele în gaură, motanul în ogniță și câinele în mijlocul odăii, se pândesc, munciți de același gând.
dar pași apăsați cu tremură sala. Ce? Stăpânul? Repede atunci! Motanul se înghesuiește și mai în fund, iar câinele o șterge sub divan, numai șoarecele mic cum era rămâne la locul lui. Stăpânul intră. Obosit de muncă, își aruncă pălăria pe un scaun, apoi, mirosind, îi se face foame. Se îndreaptă spre poliță, ia felia de cașcaval, taie o bucată de pâine și, mușcând când dintr-una, când dintr-alta, mănâncă din plin cu poftă. Și din 3 părți, 3 perechi de ochi îl urmăresc cu pismă.